când ți-am cântat în multe trupe de metal, de grind, de deathcore. Cumva, iar asta e o mentalitate foarte puiurile. Exact, era de fapt, dar dai seama, de fapt nu e deloc așa. În momentul în care am ascultat prima oară Brian Day, s-a pus de fapt la web, era super greu de spate. Și, de fapt, în momentul în care eu am luat Oranza cu Blackhead, cred că a fost în Siberia, ceva prin 2010, Oranza, în principiu, că am luat la făcut o piesă din fapt, de fapt, de fapt, de fapt, Erau câteva remixuri melodice, dar la început era foarte simplist. Dau acolo,